Steriletul este una dintre cele mai eficiente metode contraceptive, dar acesta nu este potrivit pentru toată lumea. Este un dispozitiv mic care se introduce în uter și oferă protecție de lungă durată împotriva unei sarcini. Există două tipuri principale: hormonal, care eliberează hormoni, progesteron și poate reduce menstruațiile sau chiar le poate opri, și cel de cupru, ca și acesta, care este fără hormoni, dar poate face menstruațiile mai lungi și mai dureroase. Cel hormonal nu are rol doar contraceptiv. El mai poate fi un tratament medical, deoarece reduce sângerările menstruale abundente, inclusiv în cazurile care sunt cauzate de fibroamele uterine intramurale mici. Această metodă este uneori folosită ca și o alternativă la histerectomie în cazurile atent selecționate. Asta înseamnă că dacă o să ai un fibrom care este intracavitar sau deformează cumva cavitatea uterină, nu poate fi folosit ca și tratament. Cel de cupru are două modele. Cel în forma clasică DT, care are brațe laterale și ajută la fixarea în uter. Așa. Mai avem steriletul balerin, care este un model mai flexibil, care capătă o formă aproape sferică în uter, fiind teoretic mai confortabil.